Trebuia să abordăm subiectul ăsta de foarte multă vreme, dar niciodată nu este prea târziu. Așa că hai să avem o discuție serioasă despre bullying. Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog. Noi suntem familia Mateș, Paul, Sara, Melissa, Scarlett și Amza. Și astăzi o să abordăm un subiect super serios, și anume bullying-ul. Fenomenul ăsta prima dată apare în familie. Dar dacă nu apare în familie, prima dată o să te întâlnești cu bullying la școală. Și apoi îl duci cu tine până devii mare și ajungi să faci asta sau să primești bullying și la serviciu și te antrenezi foarte mult online, prin comentarii, prin tot felul de răspunsuri negative. Este efectiv o plagă care se răspândește din generație în generație tot mai mult. În generația noastră nu era o problemă atât de mare, dar acum este efectiv o pandemie de bullying. Unul din doi copii este afectat de bullying în România. Bullying, ok, dar ce este bullying? Eu vreau să-l întreb pe Amza, ce înțelegi tu prin bullying? Dacă e cineva supărat și tu râzi de el. Bullying-ul este exercitarea de putere și control peste o persoană mai slabă sau vulnerabilă. Adică unul care vrea să se creadă șmecher, îl calcă pe cap pe unul care e mai slab, doar așa că se simte el bine. E un comportament negativ de intimidare, de hărțuire, de umilire, de agresivitate, poate chiar și fizică, cu toate că agresivitatea fizică ar trebui pedepsită, total altfel nu trebuie discutată. Unii iau la mișto pe alții, zic, bă, tu ești gras, bă, tu ești țigan, tu ești negru, tu ești alb, tu ești mic, tu ești mare, tu ești înalt, tu ești... Este un fel de umilire, așa, faci o glumă din orice, numai ca să-l faci pe celălalt să se simtă inferior și mai mic. Inițiativa discuției despre bullying ne-a fost dată de către Persil. Anul acesta Persil, în parteneriat cu Crucea Roșie, continuă campania de CSR Mai multe fapte bune, la care ne alăturăm și noi. Și dacă anul trecut 20.000 de copii aveau parte de detergent pentru haine curate, anul acesta 25.000 de copii vor avea parte de detergent pentru haine curate. Copiii se compară între ei, la școală, în societate, în timpul lor liber, peste tot. Dar ce facem când subiectul de bullying sunt hainele murdare? Asta nu ține cont că ești cool, că ești înapoiat. Efectiv, este o situație pe care nu tu ai ales-o. Detergentul în România pentru foarte multe familii este un lux. Și nouă nu ne vine să credem că subiectul de bullying au devenit și hainele murdare. Noi trebuie să înțelegem că nu suntem cu nimic mai special când ne-am născut într-o familie în care își permite să aibă un detergent, o mașină de spălat, rufe și un Persil. Cumpărând Persil poți lua parte și tu la această schimbare, încât emoțiile copiilor să fie canalizate doar pe performanțele școlare, pe pasiuni și în niciun caz pe cum arată hainele lor. Care este soluția când vedem cineva că face bullying? Ai un coleg care râde de altul. Ce putem face noi în cazul ăsta? Să nu stai degeaba, Scarlett Mateș. Să le și să plece, să vorbească singur. Dar de ce fac oamenii bullying? Cum am zis la început, este o sete de putere și de control, adică este un comportament dominator peste o persoană mai slabă, mai inferioară. Atunci când cineva vrea să îl vadă pe celălalt că pierde cu orice preț. Sfatul nostru este ca niciodată să nu te ataci. Voi îi ziceți la un băiat dacă face bullying. Să zicem că îl cheamă Bogdan. Îi spunem, Bogdan, nu mai fă bullying. Și după aia nu mai face. Dacă nu te ascultă și face în continuare? Îi spui lui doamna. Dacă lucrul ăsta se întâmplă în școală, atunci trebuie să vorbești cu un profesor, cu un adult sau cu cineva, ca să vină să medieze între voi și să pedepsească comportamentul ăsta. Și dacă primește cineva bullying, adică dacă o persoană râde de altă persoană, tu în niciun caz să nu râzi. Persoana aia, eu doar am râs, eu n-am zis nimic. Da. Nu, dacă ai râs sau dacă nu ai spus nimic și nu l-ai protejat, înseamnă că ești de partea celui care face bullying. Trebuie la un moment dat să spunem stop bullying. Nu faci. Hai să spun ceva. Un băiat de la școală mi-a arătat degetul din mijloc. Și să nu arătăm degetul din mijloc. Toate cuvintele care nu le știți sunt mai ciudate. Puteți să-i spuneți la părinți, că părinții știu. Dar sunt copii care știu cuvintele mai ciudate de acasă. Totul pleacă din casă. Dacă în casă este bullying, dacă copilul este educat prin agresivitate și prin umilire, la fel o să facă și el la școală. Dacă eu îi zic lui Amza,
Știi când sunt în desene animate și se pun tot felul de semne la gură cu semnul întrebării, exclamării. Voi ce credeți că o să facă el la școală? O să reproducă exact ceea ce am făcut eu ca și părinte acasă. De la noi din casă pleacă totul. Deci dacă vrem ca copiii noștri să nu umilească și să nu fie umiliți, Asta înseamnă trebuie ascultare. să fie plini de iubire. Asta este soluția. Când îți face cineva bullying, trebuie să nu răspunzi. Cel care face bullying se hrănește cu răspunsul tău, cu supărarea ta, cu modul în care ești tu afectat. Dacă nu ai fi afectat, el nu ar face lucrul ăsta. Zice, o, ce rău e, ce urât ești. Tu zici, nu mai spune că mă doare. Păi de asta vreau, ca să te doară. Cu asta se hrănesc cei care fac bullying. Zi, Scarlett. Și tu trebuie să fii așa de... tu ești frumos. Eu nu arăt așa bine, dar e ok. Exact, să nu ne atacăm. În momentul în care ne atacăm și răspundem, îi zicem celui care ne face bullying că ne doare. Și în momentul în care cineva te jignește, îi spui, e ok, poți să mă jignești, dar să știi că nu mă afectează. Deci din start nu trebuie să accepti să ți se facă bullying și nici nu accepta tu în interiorul tău să iei acele cuvinte și în niciun caz să răspunzi. Melissa, tu ce faci când cineva face bullying la tine în clasă? Sau cu mine. Aoleu, se pune cu tine, nu vreți să vedeți partea aia din Melissa. Ar trebui să-mi schimb puțin direcția la cum mă raportez eu dacă cineva dă bullying, adică cel puțin lui Scarlett. Și nu numai, și la mine în clasă a fost bullying și dacă nu neapărat rezolam cu persoana care primea bullying. Dar ce ai făcut concret? I-am zis, da, ce vă las de ea, ce aveți? Dar cu ce te ajută pe tine dacă te iei de ea? Ți s-a făcut bullying? Da. Cu ce? Cu faptul că sunt creștină. Ironic e că mi s-a făcut într-o școală creștină. Ca să faci bullying, eu zic că prima dată trebuie să ai niște probleme personale cu tine însuți. Unii învață asta în casele lor. Pentru alții este un comportament pe care îl copiază de la alții. Pentru cei mai mulți este o lipsă de educație. Și cel mai mult e o lipsă foarte mare de dragoste în viața acelui om care face bullying. Mie mi s-a făcut bullying și a venit un băiat și mi-a zis m-a jurat. Mai mi-a făcut că mă vorbei mult. El, taci cu vocea ta. Eu... Tu știi de ce te... Specială. Exact. Da, iubita tati, mea. tu ești specială și noi știm că asta e din cauza că tu ești prea inteligentă. Mintea ta atât de repede merge că nu reușește gura să țină pasul. Exact. Ca și părinți, dacă am ști că copiii noștri sunt afectați de bullying, în primul rând noi acasă trebuie să-i cocoloșim cu dragoste și să-i încurajăm. Și în lucrurile negative pe care ei le aud, noi să răspundem cu lucruri pozitive și să le arătăm adevărata lor identitate și adevărata lor însemnătate pentru noi ca și părinți. Ca în momentul în care aud aceste cuvinte negative și sunt hărțuiți, efectiv să le intră pe o ureche și să iasă pe cealaltă. Și în al doilea rând trebuie să luăm acțiune. În niciun caz nu trebuie să tolerăm astfel de comportamente. Este foarte important ca noi, ca părinți, să lucrăm la încrederea pe care o au copiii în ei. Să se simtă iubiți, să se simtă că sunt apreciați. De exemplu, dacă Scarlett se bulbie, eu acasă să îi arăt iubire, ea să simtă că e ok. E foarte ok. Dragilor, aș vrea să concluzionăm puțin și să spunem așa că bullying-ul are la bază o foame prostească pentru putere și control. Puterea înseamnă să protejezi, în niciun caz să umilești. Uitați-vă la toate poveștile de copii, la poveștile de adulți, la filme, peste tot. Când te uiți la un supererou, tu de fapt ce vezi în el, ce apreciezi? Protecția pe care o oferă, ajutorul pe care îl oferă. Să fii unul care este cel mai șmecher din clasă, că îl umilește pe celălalt mic, este de fapt un semn de slăbiciune imens, cel mai colosal. Oamenii slabi îi umilesc pe ceilalți. Oamenii puternici protejează, oamenii puternici iubesc, oamenii puternici fac familii, cresc copii, îi au grijă și de alții. În asta constă puterea, în iubire, în niciun caz în frică. Nu vrem să fie doar un mesaj așa retoric, noi vorbim și voi ascultați, ci vrem să vă implicăm în zona de comentarii. Vă rugăm frumos să ne scrieți despre situații pe care voi le-ați întâlnit de bullying, situații în care ați avut sau n-ați avut putere să vă opuneți, dacă vi s-a făcut bullying, ce credeți voi că ar trebui și să facem cumva o mică discuție prin care să ne încurajăm și în care să luăm atitudine. Să vedem ce soluții putem găsi ca să oprim acest război. Bullying-ul trebuie oprit. Nu accepta să ți se facă, nu accepta ca să vezi că cineva face altcuiva bullying și mai ales să nu acceptăm să li se facă bullying copiilor. Pentru că situația este mult mai gravă decât ne putem imagina. Un bullying aparent în glumă pe unii copii îi poate afecta pe viață. Stop bullying!